dragi copii, elevi, acuși studenți, dragi părinți, dragi colege, colegi, uite, se petrece din nou la Piatra Neamț un eveniment, aș spune că un eveniment cultural. Spun eveniment cultural pentru că se vrea ca Liceul de Artă să fie și el o instituție care să contribuie la viața spiritual-artistică din municipiul Piatra Neamț, din județul Neamț și din țară. Spun din țară pentru că copiii de ai noștri au fost la diferite concursuri, copiii de ai noștri au dat admitere în cele patru colțuri ale țării, la Cluj, la București, la Iași, chiar și în țări străine au dat admitere pentru arte plastice. În urma absolvirii acestor instituții, unii au devenit chiar artiști consacrați, unii actualmente sunt profesori ai Liceului de Artă și chiar am un exemplu foarte concludent. Uitați-o aici pe doamna profesoară Stanciu Adriana. El fostă elev al Liceului de Artă, iar acum să nu-mi spuneți că nu o aveți de o profesoară foarte dragă și foarte bună. Ia ziceți. Așa. Mă simt în acest moment și nu numai în acest moment și la școală, totdeauna ca într-o familie, iar aici ca la un moment deosebit de seară în care să ne petrecem privirea, sufletul cu imagini construite din adunarea tuturor deprinderilor de când au început ei să studieze artele plastice, mai precis din clasa 5-a. Majoritatea din clasa 5-a, după aceea au mai venit la clasa 6-a, la clasa 7-a și s-a completat atelierele începând cu clasa a 9-a. Pe această cale țin să conving părinții care poate o să ne vadă pe mass media cu tot curajul, dacă copiii lor au talent, să vină la Liceul de Artă. Părinții prezenți aici, cred că își pot bucura ochiul și sufletul pentru ceea ce văd în această sală, în această sală a Muzeului de Istorie. Deci cu atât mai mult se simte că Liceul de Artă este o certitudine și de obicei vernisajul expozițiilor s-a desfășurat tot într-o instituție de artă. De câteva ori a fost dincolo la Muzeul de Artă lângă turnul lui Ștefan cel Mare, de câțiva ani buni aici la Muzeul de Istorie. Asta înseamnă, dragilor, că sunteți apreciați și n-a fost nici o umbră de comentariu ca să nu fiți primiți aici. Eu aduc mulțumiri profesorilor voștri care v-au instruit. Pe cei de la cultură generală nu-i pomenesc aici, că o să avem o oră festivă, dar cei care au finalizat cu voi acest moment 12 clase și examenul de competențe profesionale, trebuie să îi amintesc și aș începe cu doamna profesoară Aida Gheorghișcan la atelierul de pictură de șevalet, sper că spun bine. După aceea, domnul profesor Cuciureanu Gheorghe, artă textilă, imprimerie și, nu în ultimul rând, cu domnul profesor de pictură monumentală, Potop Ștefan și, pe de altă parte, dumnealui este și președintele OAP la nivel de județ, cu atât mai mult și cu atât mai multă greutate pentru Liceul de Artă. Eu aș vrea să, pe aceste ateliere, să vă invit a ieși la rampă, așa cum se întâmplă, să zic, cu cei de la muzică instrumentală când ajung pe scenă și la flaut cântă,
X, la clarinet cântă, am spus clarinet, că predau clarinet. Deci, la pictură de șevalet, la atelierul doamnei profesoare Gheorghișcan Aida Despina, a Petrei Alexandra Cosmina. Unde ești? Hai, aveți curajul! Imaginile voastre rămân peste secole aici. Bumbar Eusebiu Nicolae. Unde ești, Nicolae? Ridică mâna, ca la școală. Hanganu Ana Maria. Uite, așa, frumos. Măzăreanu Savu Mihai. Unde ești, Măzăreanu? Tu ești? Rățoi Gabriel Costel. Așa, Costel. Rotaru Robert Augustin. Așa, Augustin, bravo, felicitări. Săndulache Liviu Vasile. Bravo, uite ce băieți frumoși sunt la liceu de artă. Axinia Ecaterina. Aici Axinia Ecaterina, deci începe cu atelierul de artă monumentală la clasa domnului profesor Potop Ștefan. Și mai departe, Buzdugan George Alexandru. Hâncotă Dana Georgiana. Am greșit? Cred că am pus accentul greșit. Și e prima dată când... Horciu Emilian Constantin. Așa. Pisaltu Sabina. Uite. Popovici Teodora Miruna. Postolache Evelina Tamara. Ungureanu Maria Miruna. Atomei Andreea. Dogariu George Alexandru. Deci ești la mare înălțime. Aici, începând cu Atomei Andreea, vorbim de atelierul de arte textile, imprimerie și contexturi. Deci Atomei Dogariu Funduc Ioana Mădălina. Laiu Ioan Ștefan. Bravo, Ștefan. Iorgu Daniel. Fetele îți fac umbră. Marcu Ludmila. Nicolescu Vlad Paul. Voroneanu Ioana. Și acum să-i felicităm în grup, ca într-o orchestră. Orchestră de culori. Eu le mulțumesc că au ales liceul de artă. Le doresc întâi sănătate și împrejurări favorabile în viață, deschideri pentru tot ce își doresc ei și îi invit, probabil au avut vise până acum, dar și mai departe să viseze, că dacă visezi ceva din multe vise, tot se realizează. Așa că sănătate, baftă și noroc și felicitări profesorilor. Acum îl rog pe profesorul de pictură monumentală, dar și pe președintele OAP. Sunteți la prima expoziție în cadrul OAP. Și domnul președinte are cuvântul. Vă rog frumos. Da, dacă tot veni vorba de prima expoziție, sper să nu fie și ultima, pentru, măcar pentru câțiva dintre voi. De-a lungul celor 4 ani, eu v-am tot invitat pe la vernisaje. O parte au venit de câteva ori, apoi au uitat să mai vină. Dacă ați fi frecventat cu asiduitate astfel de evenimente,
unele disfuncționalități din seara asta nu s-ar mai fi justificat. La vernisaj de multe ori am spus că e ca și la nuntă. Dacă tu nu participi la alte vernisaje, te aștepți să dea buluc, grămadă, năvală, tot orașul. Ei, poate că mulți ori să vadă la televizor expoziția voastră și vor veni în următoarele zile. Deocamdată contăm pe susținerea părinților, a rudelor, a doamnei diriginte, a puținilor colegi de la liceul de artă care la anul, peste 2 ani, vor trece prin aceleași emoții. Dimineață am avut examenul propriu zis. Acesta este corolarul activității elevilor noștri din acest an școlar. Toți au obținut calificativul admis la atestatul de competențe profesionale. Și le urez în continuare succes la bacalaureat. Am început acum 4 ani cu o serie de elevi, a căror lucrări, prima lucrare o am în sacoșa aceasta. Am așteptat cu răbdare 4 ani să-i fac de rușine. Acum, sigur că vom vedea dacă a existat totuși o evoluție. Se spune că dacă începe să te furnice pe spate, dacă te mănâncă nasul, dacă îți vine să vorbești la telefon, dacă trebuie să te duci la baie atunci când ar trebui să desenezi, este semn că nu asta este menirea ta. Cu multe eforturi și din partea lor și din partea noastră, a profesorilor coordonatori, a ieșit expoziția de față. Bună, rea, dumneavoastră veți decide. Dimineață Horciu Emilian intuia el ceva și făcea o comparație între om și fluture. Asta este și tema lucrării lui. Fiecare fluture a trebuit să treacă prin stadiu de omidă, de larvă. Dar la unii se prelungește mai mult, altul poate nu va apuca să ajungă vreodată fluturii. Este bine să tindem să depășim acest stadiu. Așa cum v-am promis, nu le-am pus într-o anumită ordine. Unii elevi, cum ar fi Turnea Bianca, nu mai este în clasa noastră, alții, cum ar fi Hâncot Dan, au venit pe parcurs. Horciu Emilian, aceasta este lucrarea ta, prima ta lucrare. Axinia Ecaterina. Pisaltu Sabina.
Apostolache Evelina. Bumbar Eusebiu. Este singurul elev din istoria de 25 de ani a liceului care a trecut prin toate cele trei grupe. Arta este visul meu. Funduc Ioana, da. Între timp s-o mai răzgândit. Iorgu Daniel. Turnea Bianca și Irimia Carina. Aceste elevi au ales alte trase, alte țări de soare pline. Da, un pic probabil că am sărit de pe șene, am pierdut un pic șirul, dar acum ar urma niște urări din astea general valabile, de mai care o să vi le fac pe urmă după bacalaureat. Acum aș vrea să dăm predăm microfonul pentru câteva cuvinte doamnei Mișcan, apoi doamnei diriginte pentru concluziile finale. Păi, în speranța că îndrumările noastre le vor fi de folos în viitorul lor artistic, le urez numai bine și să ia bacul, în primul rând. Și apoi, mult succes în, la admiterea în învățământul superior. Mulțumesc și eu pentru cuvânt. În primul rând vreau să mulțumesc în mod deosebit domnului director, domnilor profesori de la specializarea arte pentru tot sprijinul pe care l-au oferit elevilor mei, elevilor clasei a 12-a pe tot parcursul celor 4 ani. Sigur, este un moment de bilanț în acest moment. Iată, astăzi elevii au susținut examenul de competență profesională în care și-au dovedit abilitățile pe care le-au dezvoltat pe parcursul celor 4 ani de studiu pentru unii sau pe parcursul a 8 ani de studiu în cadrul liceului de Arthur Victor Brauner. Sigur, povestea aici domnul profesor Potop de stadiile pe care le parcurge un adult și vorbim de metamorfoză. Domnul profesor amintea aici că unii au parcurs stadii de metamorfoză incompletă, alții aproape de a săvârși metamorfoza completă. Sunt convinsă că cei mai mulți se apropie de ultimul stadiu, ei finalizând ciclul acesta. Desigur, în opțiunile pe care le-am pe care ei le-au dat pentru continuarea studiilor viitoare pe diverse nivele superioare, facultăți, da, aici, atât în țară cât și în străinătate, cei mai mulți au optat să meargă pe aceeași specializare, design, arhitectură. Iată că au îndrăgit cu adevărat și sunt convinsă că acești elevi vor ajunge cu adevărat la maturitatea profesională. Am urmărit cu mult interes, atât eu cât și doamna dirigintă din clasele anterioare, dezvoltarea lor personală și profesională, plăcut încântată, atât eu ca și diriginte, cât și întreg corpul profesoral. Le urez mult succes, desigur, mai puține cuvinte și mai mult, cum să spun, mai multă emoție pentru ei. Desigur, este primul stadiu
acest examen pe care l-au parcurs astăzi. Iată vernisajul în care își arată rodul muncii lor pe parcursul anilor de studiu și le doresc mult succes la examenul de maturitate, acela de bacalaureat. Le doresc mult succes la examenul de admitere la facultate și îi rog să nu uite niciodată școala, liceul unde s-au format, unde s-au dezvoltat profesional, să nu-și uite niciodată profesorii care le-au fost alături și la bine și la rău. Să nu uite niciodată profesorilor de specialitate, sunt convinsă că aceștia îi așteaptă întotdeauna cu mintea și cu sufletul și cu brațele deschise. Vreau să vă spun că vă iubesc din tot sufletul, am încredere în voi și să vă dea Dumnezeu sănătate și să auzim de marile voastre realizări. Vă mulțumesc foarte mult! Aș îndrăzni să mai adaug la cele spuse de doamna dirigintă că nostalgia liceului de artă sau anilor petrecuți în liceul de artă poate fi demonstrată chiar aici printr-o fostă elevă a liceului de artă, Papa Licev, și o invit, am luat-o prin surprindere, dar mă bucură lucrul ăsta, așa se întâmplă și toamna la deschiderea anului școlar și este o bucurie pentru noi și pentru noi profesori. Mulțumesc! Ok, emoții, știu cum s-au simțit cei care au participat anul ăsta, știu cum am simțit eu anul trecut și urez succes în continuare, să continue pe acest domeniu cei care vor continua și să facă ceea ce le place, că este foarte important. Mulțumesc! Deci, aș vrea să mai completez. Nu neapărat toți trebuie să meargă pe drumul ăsta, dar vreau să vă spun că pentru formarea lor ca oameni, cei care au trecut prin școala aceasta, să știți că orice meserie ar face, au un plus în ei, un plus de umanism, un plus de frumos, un plus de lumină. Așa că liceul de artă este un liceu deschis spre lumină, spre tot ce e frumos, spre armonie, spre uman. Acum, eu știu, poate dintre ei vor să ne împărtășească vreo idee, vreo critică, că aici domnul profesor a fost și pe post de critic de artă. Curaj! Cine-i Teodora? Bună ziua! Când ești aruncat în ring, n-ai încotro, trebuie să te aperi. Cu toții suntem emoționați în seara aceasta și suntem cu toții fericiți că am participat, că am intrat în grup, în forțe noi prin această expoziție și sunt sigură că toți vrem să intrăm la facultatea la care optăm și pe domeniul pe care ne-l dorim foarte mult. Mulțumesc frumos! Deci, nimic n-a fost recizat, totul a fost spontan. Domnul președinte și domnul profesor, tot dumneavoastră aveți ultimul cuvânt. Vă rog! Vă mulțumesc că ați venit, mulțumesc muzeului, Complexului Muzeal Județean și în special Muzeului de Istorie și Arheologie, cu care am colaborat foarte bine de-a lungul anilor pentru acest tip de eveniment. Expoziția, o parte dintre lucrări vor participa alături de lucrări ale elevilor de la Liceul de Artă Matius Teici din Brașov la noaptea muzeilor, apoi vor merge la Brașov să se bucure și brașovene de aceste nestemate artistice. Declarăm expoziția deschisă și
cei care n-ați putut să participați la vernisaj în această seară, vă așteptăm în zilele următoare. Bună ziua, bine ați venit! Prima expoziție Dumitru Bezian pentru 2016. Este a doua jumătate a lunii mai, ca de obicei avem Mitică Bezian. La fel, ca întotdeauna, o expoziție consistentă atât cantitativ cât și calitativ. În maniera lui obișnuită, cu
A dispărut Balcecu și a apărut Parisul, deci nu mai suntem chiar balcanici, suntem provest total. Mai departe vă va călăuzi privirea domnul critic de artă Lucian Strochi. Cineva dintr-un orizont slav auzi numele de Bezem ar putea să-l traducă nemuritorul. Pentru că Bezem, Bez înseamnă fără, M e simbolul morții, deci e nemuritor. Și atunci, fiind nemuritor, Bezem își poate permite să întârzie câteva clipe care pe scara eternității nu înseamnă nimic. Să trecem peste micul incident și să-l iertăm pentru că face lucruri frumoase. N-am să fiu de acord cu Ștefan Potop, n-a dispărut Balcicu, mai este prezent în vreo două lucrări, dar într-adevăr a reapărut Parisul, a reapărut Veneția, a reapărut și Sighișoara și, bineînțeles, obsesiile lui perene. Dar cred că principalul lucru care trebuie subliniat la această expoziție este efortul său de esențializare. La ce mă refer? Chiar în dreapta sus, prima lucrare este un jug. Dar acel jug, sigur, își are un corespondent în natură, îl poartă animalele de povară, cele de la plug, dar aici e vorba de altceva, de o reîntoarcere la matricile spirituale. Pentru că acel pătrat liber al jugului ne sugerează cu totul altceva. Deci jugul devine o ramă, o ramă și o rană pentru ceea ce poate să fie. Mai jos, nu știu dacă a gândit sau nu, dar vedeți că acea cumpănă, într-un portret extrem de, într-un peisaj extrem de esențializat, are crăcanele cumpănei foarte lungi. De fapt, dacă ne gândim mai bine, mai ales băieții, seamănă foarte bine cu o praștie. Ori cei care sunt obișnuiți cu cultura franceză și mitică e un asemenea om de cultură, știm foarte bine că praștia a devenit prin nume, chiar numele unei mișcări, fronda. Și sigur, termenul s-a lăgit permanent și putem vorbi de o frondă, în primul rând în artă, dar nu numai. Spuneam și cu alt prilej că Dumitru Bezem are capacitatea de a se fixa pe un nucleu de condensare. Și atunci, vrând nevrând, el devine un pictor religios. Dar o religie păgână. Există și așa ceva. Pentru el, casa, de pildă, poate fi o icoană. Și uitați-vă câte case. Nu-l interesează alt lucru decât acea casă. Și aș spune că aici sufletul lui aleargă spre origine, la acel univers al eternei reîntoarceri. E aproape de copilărie. Știți foarte bine, dacă îi dai unui copil să-ți deseneze o casă, el o va face în bidimensional, va face un acoperiș, va face un pătrat imaginând un zid, încă două pătrate pe care le tai din nou, ca și cum ar tăia formele, deci ferestrele, și o ușă, întotdeauna închisă, dar cu zăvor.
Uitați-vă la aceste case și veți vedea că sufletul foarte tânăr al lui Mitică Bezem se regăsește în fiecare casă. Mai mult chiar, în multe cazuri găsim și ipoteca care să ne ducă spre acea casă. Acea casă este acasă noastră și ne așteaptă. Copaci. Copacii sunt și ei engrame a unui arhetip. Copacii sunt replica noastră, vegetală. La urma urmelor, avem florile de mină, care sunt aparțin geologicului, dar copacii sunt replica noastră, respiră, transpiră, se înmulțesc, se bucură, se întristează. Uitați-vă numai cât de variate sunt culorile trunchiurilor. Pentru că, până la urmă, copacul vorbește nu prin frunză, care e cu totul alt simbol, nu prin rădăcină pe care nu o vedem, ci prin tulpină. Acest joc de pornind de la albul mestecinilor și ajungând până la un negru de fag, ușor întrerupt, dar întrerupt foarte bine contrapunctat cu tonuri de roz, care apoi difuzează ca într-o acvarelă în mediu, dau farmecul acesta aproape de neexplicat al picturilor sale. Artistul e mult mai complex decât ne imaginăm noi. Și dacă nu aș fi privit cu atenție această expoziție, poate că remarca lui Ștefan Potop că au dispărut Balcicu nu m-ar fi deranjat. Mai ales că cantitativ așa e. Numai că dacă vă uitați, există o biserică de Maramureș și acea săgeată îndreptată spre cer amintește de formele pe care le găsim și la Balcic. Maramureșul și Balcicul. O zonă mergând spre munte și marea. Chiar în spatele nostru, polemic, ca o treime, o posibilă Veneție. Deloc spectaculoasă, neîncărcată în lumină, dar cu un rafinament cromatic extraordinar. Și mai e ceva. În tentația după originalitate, după inedit, venim cu și propunem mereu forme noi, fără a le stăpâni pe cele vechi. Olandezii au ajuns pictori uriași după ce și-au făcut ucenicia la școala italiană, ducându-se acolo ca simpli ucenici și lucrând și copiind și învățând de la marii maestri. Am curajul afirmației să spun că o lucrare, cred că chiar stânga jos, e una dintre cele mai bune lucrări din expoziție și cu toate astea mi-aduce aminte de o pictură interbelică de cea mai bună calitate. Aici, dacă vreți, un salut pe care pictorul îl aduce, n-ar zice omagiu că ne duce în altă zonă, predecesorilor săi, care au avut curajul culorii și al desenului, al compoziției. Sigur, orice artist important vine cu provocări. Iată câteva lucrări pe care nu le-am mai văzut, încercări de marini sau ceva, dar până la urmă nu ar fi de neconceput să vedem odată că Dumitru Bezem la o expoziție vine numai cu marine. Și tot acest peisaj cu care ne-am obișnuit, toate aceste lucrări
care intră în patrimoniul nostru vizual. Cred că pentru fiecare dintre dumneavoastră, pentru că nu știu dacă e cineva care vine prima dată într-o expoziție Bezem, n-ar recunoaște și cu spatele o lucrare de Bezem. Ei bine, avem nevoie de lucrările lui, de merele lui, de perele lui, de gutuile lui, pe care numai el știe să le pune. Dar de fiecare dată, acea frondă de care vorbeam la început, îl face să asocieze cele mai neobișnuite forme cu structuri clasice. Un alb de șarden sau mai la o față de masă care e ușor încrețită și așa mai departe. Florile lui Bezem, m-am întrebat întotdeauna în ce constă farmecul lor. Maci, lalele, crizanteme, floarea soarelui, iriș. Dar adevăratul Dumitru Bezem, chiar trandafiri, este în aceste anemone. Ar spune că anemonele, dacă am fi în fizică, am spune că e legea cu tare și cu tare, boi marios sau mai nu știu ce. La anemone ar trebui să spunem Lucian Bezem sau mai nu știu ce. Atât a devenit de pregnantă pentru el anemona. Dar a învățat o lecție care ține de efemerul eternității și anume florile de câmp. Are această știință în care albul trebuie să întălească orice culoare, fie că e vorba de galben, de roșu, de albastru. Fiți sigură că o asemenea lucrare, un asemenea buchet, nu se va veste și niciodată. Deci, o expoziție Bezem e întotdeauna un eveniment. L-am pedepsit la început, odată cu voie și odată fără voie. Aș fi vrut să-i arăt o cronică foarte proaspătă, apărut în revista Clepsidra, dar nu era încă legată revista. Deci cronica este. Mulțumesc. Și categoric poate fi un punct de plecare pentru această expoziție sau pentru altele. Vă mulțumesc. Mulțumesc, Ștefan. Să încep cu începutul, să mulțumim Bunului Dumnezeu că ne aflăm din nou împreună, să mulțumesc că... timpului și Mihaelii cum îi suportă. Mă scuzați că am emoții. Trebuie să mai mulțumesc celor care m-au sprijinit și au avut încredere în mine. Trebuie să mulțumesc cu precădere domnului Ion Strătil și Rifirului pentru sprijinul acordat în organizarea acestei expoziții. Sigur, așa cum spunea prietenul, maestrul Lucian Strochi, eu am încercat cu această expoziție să aduc un elogiu naturii. Cred că empatia aceasta pe care o avem față de lucrurile simple și vibrante o avem gravată încă din copilărie în memoria noastră vizuală. Eu n-aș spune că pictez cu greutate. Pictez cu oarecare ușurință. Vreau să păstrez o anume spontaneitate, să fiu uneori gestual, pentru ca lucrările mele să capete viață. Sigur, mă întorc chiar la ce spunea Lucian. Un pictor, asta o spunea chiar Picasso, fascinat de forme și de culori, pictorul devine un colecționar de imagini, un colecționar care își creează singur colecția, pictând tablouri care i-au plăcut la alții.
E adevărat, apropo de anemone, apropo de case, de peisaje, pictura interbelică abundă de astfel de motive. Eu am o mare bucurie când pictez. Nu mă laud, dar mă copleșește emoția. Este ca și cum ar fi spus maestru Săraru. Multora nu le place acest scriitor, eu l-am cunoscut, este un maestru cu adevărat. M-a și găzduit cu o expoziție la București în anii 70. Vreau să vă spun următorul lucru. Dânsul are chiar un titlu de carte, Dragostea și Revoluția. Ei, sunt antinomice, de altfel, dacă am putea spune așa ceva. Găsim și la Hemingway și la alți artiști această preocupare. Dar un artist cu precădere are acest bucium. El, chiar dacă nu este un revoluționar, se cantonează într-un perimetru al luptei. Al luptei cu sine, al luptei cu ceea ce îi prejudiciază, să spunem, demersul lui artistic. Nu este ușor. Nu dăm vina pe timp, pe conjuncturi și salut aici, vă salut pe toți, îmi sunteți foarte dragi, să știți. De-aia sunt ștrangulat un pic, eu n-am fost pregătit să vorbesc astăzi. Aș fi vrut am vrut să-l rog pe Doru, prietenul meu, galeristul nostru, să pună cântece fără cuvinte aici, ar fi suplinit ceea ce spun eu acum. Sigur, pasiunea mea pentru culoare, cum v-am spus, vine de demult, din copilărie. Când spun de demult, vă dați seama că am consumat, am stricat destul vopsea. Se pare că am și avut, de unde, adică nu am predidit să bag mâna în buzunar, am mai apelat la prieteni, la cunoștințe, la cei apropiați, la familie. Brâncuș spunea că pictura, arta este ceva ce este, ce trebuie să fie un continuu, adică n-ai cum să vezi hiatusuri într-un demers artistic, decât doar dacă, Doamne ferește, biologic nu te simți în stare. Eu v-am mai și repet, fac aceste trimiteri la ce au spus marii artiști, pentru că ei au rumegat foarte bine rostul artei în general. Chagall, v-am mai spus odată, spunea că dacă ai darul picturii, nu mai poți să faci altceva, adică aproape ești paralizat. Înțelegeți? Aș fi, na, chiar îndrăznesc să spun, uitați-vă ce frumos plouă acum cu soare. Așa e că... Da. Se apropie de vibrația mea sufletească și ziua de astăzi. Mi-a îngăduit să fiu aici cu dumneavoastră, să ne ajungem uzi, ciuciulete, deci asta este. Da, sunt multe de spus despre pictură, sunt foarte multe de spus, dar sunt și multe de făcut. Adică e încă, eu cred că trăiesc un timp propice pentru realizări, să spunem, de luat în seamă, de luat încă în seamă. Ei, ce se întâmplă, apropo de suflet, de simțire, de vibrație aceasta, care poate să fie, în fine, sentimentală, există undeva și un colț acolo al intelectului pe care îl folosești ca artist. Da, eu folosesc, și cu asta vreau să închei, perspectiva cromatică. Deci vreau să realizez din culoare
un spațiu, un spațiu propriu, propriu nu numai pentru mine ca pictor, ci celor dumneavoastră care o să vedeți lucrările mele mai noi sau mai vechi. Încă o dată mă simt îndatorat pentru dumneavoastră că sunteți aici, pentru toți cei care mă sprijiniți în felul acesta, am dat curaj să continui. Mulțumesc tuturor celor care gândesc așa cum gândesc pentru frumos și simt frumosul din natură și din crâmpeile acestea pe care le vedeți în pânzele sau cartoanele noastre. Eu vă urez sănătate multă și să ne urmăriți mai departe în ceea ce o să vă propunem cu următoarele expoziții. Să vă dea Dumnezeu sănătate! Poate am